402. Vă merge frigiderul? Hei, iată, uită! Răspunsurile la testul de scriere. Da, la testul de ieri, tâmpitule. Perfect. Numerele de telefon ale profilor. Ai, chihuahua! O să ne distrăm grozav cu ele. Hai să vedem de ce o să te ocupi tu. Oh, păcat, nu o să mai pot râcâi lipiciul din chiuvetă. Se pare că tu o să hrănești hamsterul. Da, o să-i cinstim. De când cu incidentul cu mușcatul, de hrănirea domnului Darrell se ocupă două persoane. Alege pe cineva să te ajute, te rog. Sper să nu mă aleagă, nu suport ochișorii aia ca mărgelele. Hamsterul nu are o ca mărgelele. Nu mă refeream la hamster. Să vedem, să te aleg pe tine? Pe tine? Pe tine? Te rog, ia-mă pe mine! Te rog, pe mine! Nu înțeleg, de ce se oferă Penny să facă ceva cu Polly? Pentru că o place pe Polly, nu? Poate că vor deveni prietene de nedespărțit. Niciodată să nu mai spui asta. Dacă Penny o să aibă o prietenă de nedespărțit, eu o să fiu aia. Nu eu sunt prietenul tău cel mai bun? Da, ești. Desigur, dacă merge cu Penny s-a zis cu tine. Nu te grăbi să mă dai la o parte. Dupexita, sus, sus, sus. Ia-i Lituania, stop, stop, stop. Acum împreună, Penny. Le-a spus profesoara să sară și coarda? Dupexita, sus, sus, sus. Ia-i Lituania, stop, stop, stop. A fost grozav, dar știi ce-i și mai grozav? Să colecționez linguri. Tocmai am primit două din Irlanda, una de salată și una de supă. Și știi ce? Amândouă arată la fel, nu te mint. Pe bune? Hei, vrea cineva să vină după ore la mine să ne jucăm? Trebuie să învăț? Eu nu pot ca în lecție de pian. Trebuie să fac baie. Mi-ar plăcea să vin. La 3:30 e bine? Vin și eu la 3:29, fac baie marțea viitoare. E timpul să dăm telefoane. Nu uita, schimbă-ți vocea ca să nu te recunoască Miss Graves. Alo? Alo, Miss Graves? Da? Vă merge frigiderul? Da, merge. Atunci fugiți repede după el ca să nu ajungă prea departe. A fost super. Bine, acum domnul Besser. Ce distracție. Alo? Alo? Aveți bere la rece? Poftim? Scoateți-o repede ca să nu se îmbolnăvească. Alo? Cine ești? Vine doar dumneavoastră. Sunt domnul Besser. E domnul Besser. Mama a avut dreptate. A meritat să-mi iau modelul ăsta de telefon. Să fii în biroul meu mâine la prima oră. Băiete? Ai înțeles? Mâine! Ce-a spus? Sunt mort. Ichi bai, ichi bu, ichi ni, ichi yu, ichi bai, ichi bu, ichi ni, ichi bu. A fost grozav. Sigur că da. Data viitoare te învăț și celelalte 37 de versuri. Știi, Penny? Dacă îți place să cânti, de ce nu vii mâine pe la mine? Îi pun pe ei să-mi iau pian și poate... Hei, cine vrea o gustare? Vreau eu, te rog. Și eu. Nu e incredibil? Avem atâtea în comun, ne plac gustările. Bine, să mâncăm. Îți place borșul rece sau cald? Oh, eu mă gândeam la lapte și prăjituri. Oh, ascultă. Bunica mea a trăit numai cu borș și se simțea bine mersi până la criza de borș din 79. Și peste 3 zile a murit. Trage-și tu concluziile. Eu vreau borș. Borș! Și eu! Incredibil! Încă un lucru pe care îl avem în comun. Bine, atunci mâncăm borș, trebuie doar să-l facem. Ce distractiv.
Ia uite cum tăiem noi specla, ia uite cum tăiem noi specla, ia uite cum tăiem noi specla, ia uite cum tăiem. Ia uite cum tăiem noi specla, ia uite. Ai nebunit? Amestecă, nen, amestecă, vrei să se prindă laptele? Nan, mă doare mâna. Păi vezi, dacă ai mâncat borș de 3 ori pe zi, n-ai mai obosi așa ușor. Unde mi-or fi mințile? Am uitat de șnițel. Și eu vreau șnițel. Și eu. Hei, Penny, ce ai să mănăm? Sigur că toată lumea vrea șnițele, dar ce uit tu că mai sunt? L-am mâncat pe ultimul la prânz, înțelegi? Nici o problemă. Eu și Penny dăm o fugă până la magazin, iar tu rămâi aici și continui să toci. Haide, Penny, să luăm niște șnițele sau cum le spune, jos popice? Unde vă duceți, prostuțelor? Credeți că mama nu are niște șnițele în plus în congelatorul din pivniță? Mă duc eu să le aduc. Așteaptă-mă! Nu, am nevoie de tine, nen. Dacă te duci cu Pen, cine mă ajută să umplu cârnații? Ah, ue. Cum te-a pedepsit? Nasol de tot. Domnul Besser i-a sunat pe ai tăi? Mai rău, Te-a dat afară? mai rău. Trebuie să-l ajut o săptămână. Oh, mai bine te omora. Nu mai părăt, nu-i așa? Mai bine te-aș arunca în prăpaste decât să te părăsc lui Besser. Prietenul meu. Nen, așteaptă, nen. Oh, cred că nu m-ai auzit. Mama ne-a făcut șaluri la fel. Lasă o baltă, nu port așa ceva. Oh, atunci doar eu și Penny vom fi surori. Dă-le încoace. Fabiola! Știi, Nancy, dacă ți-ai face codițe, lumea ar crede că suntem gemene. N-ar fi grozav? Da, Fabiola. Să nu uiți să porți șalul în weekendul ăsta la festivalul de dans lituanian, te rog. Festival de dans? Nu prea cred. Adică nu-mi permit să merg. Mi-am cheltuit toți banii de buzunar. Sigur, de parcă ai mei te-ar lăsa să dai vreun ban. Nu te costă nimic pe tine și pe Pen. Vine și Pen? Adică vine și Penny? Da, și toată familia mea. Ne iau cu o camionetă mâine după școală. Penny vine un weekend întreg cu tine? Cu tine? Și o să stăm în aceeași cameră și o să ne culcăm târziu și o să ne periem părul, așa cum fac prietenele, păcat că nu o să fie acolo. Cum nu o să fiu și eu? Super, nen, o să fie grozav. Cei 3 mușchetari. Aha, că veni vorba, unde e al treilea mușchetar? Pen nu vine azi. Am sunat-o de dimineață și era răcită. Prietenele se sură dimineața. Sunt sigură că tu o să mă suni de aici înainte. O să ne distrăm grozav azi. Știi, Mai sus, mai sus. Nu, pe aia sus. Mai jos, mai jos. Nu, așa jos. Mai sus. Bine, e perfect. N-am lumină destulă. Mai sus, hai, mai sus, hai mai sus. Nu, prea sus. Joey, spune-mi, te rog, acasă îți scrii numele pe masă? nu pot. Nu mai am loc. Am 6 frați și surori. Cred că ar trebui să discutăm. Am auzit un zvon ciudat. Ce bine, e despre Tilly? Cred că și-a operat urechile. Nu, e despre tine. Cineva a spus că te-a văzut mergând la braț cu Polly. Iac, ca prietene. Da, mă rog, a trebuit. Trebuie să mă prefac că sunt prietenă ca să pot să plec în weekend cu ea și cu Penny. După aceea, Penny va fi prietena mea cea mai bună. Dar să mergi la braț cu Polly? În fața tuturor? Ești sigură că merită? Mă descurc eu. Bună, dragă prietenă! O să mor. Ăsta este numărul tău de telefon, Jessie? Da, la ce vă trebuie? Trebuie să discut ceva cu tine și cu mama ta. Știe că am sunat-o. O să-i spună mamei. Problema mea nu mai e așa de gravă acum, nu? Trebuie să fac ceva să mă asigur că nu o să-i spună mamei.
burta. Oh. Jessie, ți-e rău? Sper că nu încerci să scapi de test. Multe dintre răspunsurile astea sunt corecte. Chiar ți-e rău? Mai bine du-te acasă și odihnește-te. Nu, vreau să termin test. Vrei să termini? Asta este, îi spun domnului Besser să te trimite acasă. Știam că o să meargă. Ah. 13. Încă unul și un record. Scuză-mă. Nen, am nevoie să-mi ții fusta în jos ca să mă învârtesc. Polly, nu vezi că fac ceva? Oh, sigur, prietenii își respectă dorințele. Haide, trage odată la prostia aia de coș. Hai că te aștept. Ai terminat? Nu! Acum? Of! Bietul meu puișor, o să te duc direct acasă și o să te bag în pijama și o să-ți masez burtica și o să-ți fac un castron mare de piurer de banane. Merită sacrificiul, merită. Miss Graves nu o să vorbească azi cu mama. Regret, mama doarme. Mama face tumbe pe sârmă. Bravo, mamă! Mama e pe acoperiș. Nu, mamă, mișcă antena mai la stânga. Hei, nen, așteaptă! Mă lăsați aici? Prietena mea cea mai bună, nen, mi-a păstrat un loc. Să nu-i spui lui Pen că ți-am zis așa. N-aș vrea să o fac geloasă. Oh, Nancy, adică, Nan, nu vrei să stai aici? Nu e loc pentru prietena ta, Polly. Nu-i nimic, Nan, stai jos. Nu le mai trebuie un loc. Polly o să stea la ea în brațe. Hei, nen, am luat o masă de 2 persoane la colț. Ce bucurie! Crede-mă, Vini, merge perfect. Miss Graves nu o să vorbească cu mama la telefon. Norocul tău, azi domnul Besser mi-a pus în link 500 de timbre. Regret, prietene, dar eu sunt ca în vacanță. Jessie, ai reușit să te duci la baie? Dacă nu, îl rog pe tata să treacă pe la farmacie și... Mamă, vorbeam la telefon. Am văzut. De ce te-ai dat jos din pat? Înapoi. O să fierb aici. Bine, trebuie să elimini toxinele. Unde ai fi pus cearșafurile din cauciuc? Mă bucur să văd că te simți mai bine, scumpule. Mă apucă și îmi trece. Iar mă apucă. Alo, cine e? Zău? Dar nu are vocea așa. De unde știu că ești ea? Încetează! Bine, nu trebuie să ții. E buni? Bună, mamă! Știu, cred că e de la febră. Oricum, mamă, sună pe linia cealaltă, te sun eu. Alo? Da, eu sunt. Ce-a făcut? Oh, nu vă temeți, vă promit că o să plătească. Pot să-ți explic. Știu că n-ar fi trebuit, dar... Stai puțin, Jessie. Erau cei de la asigurări. Nu am plătit factura și voiau să anuleze polița. Super! E de la febră. Bietul de tine. Spune, ce n-ar fi trebuit să faci? Păi, nu, n-ar fi trebuit să pun zahăr pe budincă. Nu era nevoie, e delicioasă.
Da, cine e? Vine, eu sunt. Miss Graves nu a sunat încă. Trebuie să sune în orice clipă și... E 5 dimineața! Trebuie să țin telefonul ocupat în caz că Miss Graves se trezește. Bună idee, nu? Să mă sun de la hotel, distracție plăcută, dragă. Mulțumesc! O să fie grozav. Ce cauți tu aici? Te așteptam, Nen. Prietenele nedespărțite merg împreună la școală. Știai că pe gunoierul tău îl cheamă Lu și cutia voastră poștală e foarte, foarte murdară. Încă o zi, încă o zi. Dar încă mi-e rău. Dacă ți-e rău, ar trebui să sun la farmacie și să le spun să ne trimită un laxă. Plec la școală. Bine, ți-am pregătit un prânz special. Pâine prăjită și prune. Alo, compania de telefoane? Trebuie să ne schimbați numărul. Mama e foarte superstițioasă și suma numerelor este 13. Nu, este 37. Mama nu se prea pricepe la matematică, dar asta e altă problemă. Deci, ne schimbați numărul? Mamă, s-ar putea să plouă și o să fie fulgere. Și? Și se știe că mulți oameni sunt electrocutați la telefon, să nu te apropii de el, da? Oh, nu fi prostuț. Acum că nu pot să mai păzesc telefonul, Miss Graves o să o sune pe mama. Nu cred. Dacă nu a sunat până acum, ești în siguranță. Crede-mă că știu. Când un prof te-a prins cu ceva, abia așteaptă să te spună. Hei, așa e. Ha, am fost mai tare. Și când am sunat-o pe Pen azi dimineață, ei, tu ai uitat să mă suni. Oricum, Pen a zis că mai stă o zi în pat. Cum? O să ne întâlnim după ore, mă rog. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Dar știi ce înseamnă asta? O să mai stăm o zi împreună, doar noi două. Pe că te distrezi. Știți ce o să facem eu și Nen în weekendul ăsta? Mai târziu, scumpă. Jessie, vreau să vorbesc ceva cu tine. Am greșit, împușcă-mă. Ați vorbit cu mama, nu-i așa? Nu, se pare că nu a fost nevoie. Voiam să discutăm despre lecțiile pe care le-ai pierdut. Adică nu mai sunați pe mama? Dar nu e nevoie. Voiam doar să-ți spun că ai câștigat premiul pentru cea mai bună prezență. Am câștigat un premiu? Un premiu? Eu? Păi nu, te-ai îmbolnăvit ieri și ai fost absent, ai uitat? Ce păcat. Acum, în legătură cu tema. Dar n-am fost bolnav. M-am simțit bine. Păi, și atunci de ce ai plecat acasă? Pentru că... pentru că mi-a fost rău. Și acum e și mai rău. Noi două o să dormim în pat și Ben pe canapea. Hei, ai și tu piciorușele reți? Nici nu știi cât de bine îmi pare să te văd. Cei trei mușchetari din nou împreună. Nu e grozav? Mă duc să păstrez niște locuri în furgonetă. O să stăm în aceeași cameră, o să ne periem părul. Unde-i bagajul tău? Eu nu vin. Nu, Babi, trebuie să vii. Dacă mai ești bolnav, îți cumpăr eu medicamente. Știu și câteva puncte de acupunctură. Ia de mâna. Îți mulțumesc. Mă simt bine, dar nu vreau să vin. Poli e foarte drăguță, dar nu suntem așa de apropiat. Cum rămâne cu cei trei mușchetari? Și de ce te-ai oferit să o ajuți pe Poli cu hamsterul? Și ai sărit coarda cu ea și ai mâncat borșul ăla oribil? Mi-a plăcut borșul. Și mie! Poli nu prea avea prieteni, dar acum îmi spune că voi faceți totul împreună. Sunteți așa de bune, prietene, nu vreau să vă despart. Grăbiți-vă, fetelor! Își pregătesc tamburinele! Penny zice că nu vine, spune-i să vină. Îmi pare rău, Pen. Ne vedem luni. O să fie și mai bine așa. Acum nu va mai trebui să stai lângă porc. Haide, Nen! Furgoneta e în cealaltă direcție, Nancy. Păi, da, dar... Poli mi-a povestit ce weekend grozav ați pus la cale și cât e de nerăbdătoare. Da, sunt sigură că se va distra grozav, dar... Știu că nu vrei să o dezamăgești. Îți duc eu bagajul. Oh! Nici
bai, ichi bu, ichi yu, ichi nu, ichi bai, ichi bu, ichi ni, ichi yu, ichi bai, ichi bu, ichi ni, ichi yu. Ichi bai,